An de an, sute de credincioși din Câmpul Lung și din comunele limitrofe vin în preajma datei de 14 octombrie la Biserica Domnească din municipiu pentru a se închina la veșmintele Sfintei Parascheva. Încă din anul 2000, veșmântul cuvioasei ajungea pentru câteva zile în fiecare lună octombrie și la Câmpul Lung. Începând cu anul 2010, acesta a rămas pe meleagurile mușcelene la loc de mare cinste la Biserica Domnească. Preoții care slujesc la acest lăcaș de cult îi așteaptă și anul acesta pe credincioși să participe la slujbele speciale. Dintre sfinții care îi prăznuim, este și cuvioasa Parascheva, cea care o prăznuim pe 14 octombrie. Ea este patroana Moldovei și sfintele moaște împodobesc Catedrala Mitropolitană, iar veșmântul este dăruit bisericilor care poartă hramul cuvioasei Parascheva, pe care și bisericii noastre domnești, din 2006, cu binecuvântarea ierarhului locului și a Mitropolitului Moldovei și Bucovinei, veșmântul împodobește și biserica noastră, ctitoria doamnei Chiajna, fiica lui Petru Rare, nepoata lui Ștefan cel Mare. În dimineața zilei de 14 octombrie se va săvârși utrenia și Sfânta Liturghie. Credincioșii sunt invitați pentru a se închina la veșmântul Sfintei Cuvioase Parascheva. Vă invităm ca sâmbătă la ora 18 să participați la la slujba vecerniei, litii și acatistul, după care duminică la ora 9 vom face utrenia, Sfânta Liturghie și pomenirea ctitorilor bisericii. Cuvioasa Parascheva să ne binecuvinteze, să înalțe rugăciunea Dumnezeu, ca noi să facem roadă de credință, de fapte bune, de înțelepciune, de dragoste, de bunătate, de smerenie și mai ales să avem credința în Dumnezeu. Amin. Veșmintele cuvioasei se schimbă în fiecare an de Crăciun, la începutul postului Sfintelor Paști, când primește un veșmânt închis la culoare, cu o zi înainte de Paști, când se pune un veșmânt alb păstrat până după sărbătoarea Cincizecimii, cu o seară înainte de a fi scoasă din catedrală în preajma hramului și după hram. Veșmintele care se schimbă sunt dăruite altor lăcașuri de cult din țară, așa cum este cazul Bisericii Domnești din Câmpul Lung.